realitatea vine brută, eu îi dau contur. Unde vezi un capăt, eu ridic un drum. Dacă lumea spune stop, eu răspund mai sus. N-am venit să o copiez, am venit să o mut. Realitatea e doar primul draft, restul îl rescriu fără niciun contract. Pun limita pe mute, n-are nimic de spus. Pun frica pe silent, n-are acces în plus. Ei trag linii drepte, eu îmi dau orizontul. Fac loc unui vis, chiar în mijlocul blocului. Nu caut ieșirea, îi desenez contumoarea. Dintr-un simplu moment schimb toată valoarea. Dintr-un dacă fac un ai, dintr-un pas fac un șantier. Unde alții văd doar fum, eu deja văd un cer. Dacă totul pare scris, scrie peste. Dacă zidul spune nu, desenează o ușă mea. Lasă clipa să o rescrie. Lasă frica în urmă. Lasă cerul Mai aproape. dintr-un drum facem drum, dintr-un drum facem urme, dintr-o urmă o poveste. Universul tău nu spune imposibil, cuvântul ăsta e prea mic. L-am văzut de atâtea ori, cum dispare când ridic. Întorc ziua pe dos, găsesc stele prin buzunare. Fac lumină din întrebări, nu din întâmplare. Nu alerg după șansă, le construiesc din mers. Fiecare idee bună merită un univers. Nu schimb regulile, schimb doar perspectivă. Realitatea dă începutul, noi scriem alternativă. Cine schimbă lumea? Noi. Cine schimbă clipa? Noi. Cine lasă urme? Noi. Pas cu pas. Nu toate victoriile fac zgomot când apar. Unele cresc în liniște și schimbă un calendar. Un râs aprinde cerul, o idee schimbă tot. Fiecare clipă simplă poate deveni un loc. Nu scriem doar versuri, desenăm direcții. Moment după moment construim colecții. Universul tău nu e doar un nume, e dovada că un vis poate rescrie o lume. Lasă